Nu știu unde am ajuns. Bun, haideți să terminăm cu partea a doua. Ce s-a întâmplat? Suntem la partea a doua. Bun. Am întâmpinat niște probleme tehnice mai devreme, dar nu contează. Știți cum v-am promis cu muzica după fiecare episod. De data asta vă voi da muzica după ce am terminat toată șmecheria asta. Toată casa. Vă voi da următorul episod. Aici așa trebuie să facem, să lăsăm mult gol. Nu mai avem prea mult, nici din videoclip. Ba da, mai avem 6 minute, cred că terminăm cu toată șmecheria asta. Bun. Haideți, bă, înainte. Bun. Vom termina cât de curând. Și cât de curând se va face și n-am. Și da, să lăsați un comentariu pentru ce melodie doriți după acest video. După ce terminăm toată gala. Lăsați comentariul ce melodie doriți la sfârșitul tuturor. Iar noi vă vom pune melodia. Priviți cum este cerul frumos, nu? Ce enervant. Bun, 3 minute mai avem. Hai să tragem un puț de somnic. Brand. Bun. Acum, vă rugăm să faceți liniște, pentru că va urma un moment de tensiune maximă. Am primit mesajul că cât de curând se va crea un nou server pentru toată lumea. Dar nu uitați, serverul costă 10 lei. Cel de care dorește să intre în server trebuie să mă conecte în text de pe privat. Da. Și vreau să vă mai zic ceva. Acest mesaj de informație națională este 0,0 adevărat. Vă mulțumim. Bun.
We are the champions, a terminat. Punem lemnul prea frumosul și curatul lemn. Băgați repede lemnul pe jos, acolo unde puteți fiecare. Puteți să vă alegeți la fel, la alegere lemnul. Totul este la alegere. Du-te n-ai bine. Bun, încă un mesaj național foarte important. Dar acesta va fi așa, vi vă spune într-un videoclip scurt de vreo 4-5 minute. Și ce mai ziceți cu toții? Nu știu. Mai am și eu puțin. Mă plictisesc. Vorbesc și eu cu voi. Da. Și vreau să vă comunic un mesaj foarte important. Toate filmulețele acestea sunt făcute de pe un telefon. Și ca să dus timpul nostru, dar vă mai dau câteva secunde în plus până terminăm parchetul. Da, Walk, melodia de pe locul 2 la topul Radio Zoo. Dați like la Radio Zoo! Most Wanted. Mai ales la Most Wanted să dați like. Terminăm și noi cât de curând. Voi să specificați melodia pe care o vreți ascultați.